Am jucat foarte mult offline. Uitați ce poți să faci. Am comunicat un copyright. Bun. Bun. Sunt pro. Am bătut cu 4 boss. Da, 4 boss am bătut. Trebuie la 5-lea boss. La boss că ăla am dat. N-am boss-ul, bă. La boss-ul că, boss. Mitraliera mea de pro. Atunci am făcut o chestie nouă pe Minecraft. Am TikTok, nu trebuie să-mi arăți tu, am. Trebuie să vezi. Iar un boss. Să cari pe casa și BOOM! Oh my god, man! Cum am omorât? Cum am omorât cel mai pro boss din lume, chiar, mă. Da. Am bossul ăsta. Bossul ăsta. Mamă, bossul ăsta. Vedea el că ne trage, te dau. Că ne trage, te-i dau. Azi vom juca Minecraft, era doar așa, vom face serie, avem mai multe jocuri. Orso, care mi-a luat mașină foarte smecheră, mi-a luat o mașină cu 8 roți, incredibil. Din 4 roți am ajuns la 8. Și da, vă voi arăta novitatea care am făcut-o. Am să fac un bacon, da, nu mi-a ieșit. Nu mi-a ieșit. Uite. Mai este survival, Johnule. Hai să închidem internetul. Nu mă interesează. Play beta. Mai este survival. Dacă ce mă interesează, dacă mi s-a schimbat controlul important, am astea. Da? Care am serverul, care am muncit foarte mult pe el. Și mă să mor niște din ăla, de alea din ăla, niște monstri din mecanismul meu. Și de ce? Că e prea greu, ce se va băga serverul. Cine n-ai făcut? Nu. Azi vom merge, azi vă arăt noutățile. Portalul mă întreabă. Prima să mergem aici. Hai, portalul nu este. Hai să mergem în... Eu fi bun cu portalul, că am uitat cum se cheamă. Am uitat cum se cheamă, firai. Hai, vă merge acolo și totul. Mobu. Tati. Mobu. Scrieți comentarii dacă vreți să pun niște. Stefan! Ce n-ai văzut? Mari, v-am murit toți. Pot că nu dai, că nu e bun. Hai,
dați-vă noutatea. Ce-ți bun că nu o să scrie. Ferrari poate, Ferrari lipsi. Am pus set sau nu, altceva să vă spuneți dacă intrați. Dacă vreți să intrați, să faceți, aveți Minecraft pe telefonuț. Da. Și ce faceți? Veniți în internet, Botoșani. Nu știu ce număr, dar o să veniți de mala A. Și veniți, vă dau la internet, vă conectați la internetul la meu. Vă place funcțiunea asta? Aici. Da? Click aici, apoi vine aici. Care vine aici și ca de aici, din furnace vine din dropper vine aici. Nether mi-a venit. Am văzut când mi-a venit până la urmă Nether, ucioarele! Azi vom merge să explorăm o leacă din Nether. Nu avem până în partea asta. Mă duc. Asculte prin copac. Serverul ăsta e bun ca în asculția. Mam, ce bun e serverul ăsta. Sperăm că Ferrari XX. Vă acceptați voi și ca un mare asculția amândoi. Mam, ce-ar fi. Nu chiar numai le dai. Stați să vedem dacă avem chip inventory. Vreau să încerc ceva. Avem, dacă îl pun, duc și eu în pat. Dar nu pagea meu, că e bun, pat, frumos mă culc, primul rând mă culc. Ce credeți, aveți fratele meu mai mic? I-a venit și lui casa în satul, în orașul albastru, i-a venit și lui casa. I-a venit și lui casa, mă. Automată. Vreau să bag în fatine, da, cu fatine și vreau să ce meta, vreau să fatine. M-am gândit, m-am gândit să facem. Caut eu pe YouTube și spun că nu apăr care le-a făcut setul. Doar să-mi strice grezul. Și apoi să-mi bănesc automatic înapoi așa, da? Scot de tur și o să văd cum se face. O să fac și eu și o să încerc dacă merg și la bambus. Dacă nu merg la bambus, asta e. Eu nu uite tu bambus. Merge. Deci acum mi-am înseacă acasă de aia. Am acasă steag de ele. What the fuck? Fac steag. Nu zic că un blu ăla. Uite și mai luăm din morcov. Ce nu faci morcov? Nu mă fac morcov! Morcov. What the fuck, nici steag nu am consumat pentru a face ceva de asta. Și am făcut mai mult decât un steag. Steag care rămâne pe acestul ăsta. Scrieți în comentarii dacă vreți să fac serverul ăsta privat. Nu mi-era ok să fac. Am mai gândit să fac save card. Dacă copilul o face
fără multiplayer. Voi juca eu cu episoade sau cu cod sau cu carte, bla bla. Scrieți în comentarii dacă vă place ideea asta, what the fuck, cum e crescut ăsta, hai să-l spargem înapoi. Nu te vrea să crezi, nu vreau. Da, amnistii. Vedeți ce s-a întâmplat? Iar, bă! Bă, stai să plantez o leac de morcov, iar, crezi că mă what the fucking? Da? Așa, o grădină de smecher. Grădina smecher, nu știi cum o cheamă? O cheamă Arixa. The fucking gata. Vreau să vă dau o supranume la toți abonații mei. Cum se va chema? Uite, cocos, oare? Diamante. Ce mai face diamantele mele? Da, diamantele. Diamante. Repet încă o dată, poate nu s-a auzit, dar repet mai tare. Poate nu s-a auzit. Și voi credeți în momentele astea, puteți să lăsați aici. Uitați. Ce credeți? Diamantele lăsăini. Hai sunteți, abonații mei. Bum, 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 bum. Voi da copii. Vedem cum merge copii, poate o dau fără așa, bla bla. Și voi face asta și voi face pe single player, bum, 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 bum. Copy world. Ia multiplayer. Nu. Cum devine editing? Da, hai că merge. Am dat copii. Asta mai este survival. Mai copii, așa lăs. Mai serii survival. Așa. Și voi avea server privat. Și Ferrari XX, fratele meu, să-i dau numele fratele meu, numele frate. Ferrari XX Junior. Ferrari XXX Junior. Aleluia, Ferrari XXX Junior. 13 minute deja, și intrăm să vedem cum va fi copiul. Tot m-a salvat și unde eram și tot așa, ia morcov, m-a salvat. Da, tocmai m-a salvat, și asta va fi a mea survival, single player. Nu vă temeți că poate să intre și Ferrari XX, da, pe alt server. Da, pe alt server, tot serverul ăsta, tot orașul ăsta. Numai că e copii asta. Numai că unul e originalul, eu am și originalul și copii. Și am pozat ce vreau eu, pot distrug casă, pot să fac ce vreau eu. Dar nu distrug nicio casă. Poate în stat albastru o să-l distrug. Copii cred că distrug statul alb. Nu distrug drumul, casele nu lăs. Casele le lăs, drumul nu-l distrug. Ce n-ai mai tunelul ăsta aici? Bă! Asta-l lăs așa. Și
Ce voi face? Mă doare! Mi-a mărsat piciorul. Hai, mișcă și mai dă o pupic. Da, de mână. Iată că ți-ai tot, nu știu ce se va întâmpla. Dar numai pe seria asta, mai serie survival, single player, ne vedem în altă parte. BOOM!